Bună și bine m-am găsit la un nou juculeț pe canal. Lăsați să mă și Minecraft pe Kit Edition și vreau să vă amintesc să dați like și să vă abonați la canalul meu. Am un Minecraft, se numește Minecraft Pocket Edition original. Oameni buni, original. Aici n-am cum să schimb skin-ul, dacă știți, am un stil. Pentru că dacă vreau să schimb skin-ul, mi iese din ăsta și făceam alt joc, dar nu, am zis hai să fac. Și o să ne jucăm Survival Games. Ei, repede, așa. Gata, am mai intrat unul. Nu pot să bag niciun skin, nu. Ba da, pot, dar lasă stil. Uite acolo. Și vreau să-l... N-am mai făcut de mult Minecraft Scaver. Am făcut doar unul când îmi schimb ăsta, cum se spune, canalul. Și gata, apoi n-am mai făcut nimic. Asta. Și asta să fac. Azi voi face 3, 4, nu știu câte episoade. N-am niciun abonat, sunt singur, că voi nu dați așa. Uitați, vă rog. Eu încerc să fac lucruri frumoase și n-am nimic. Da, acolo când primesc de la dacă nu mai fac episoade, dar acum fac în fiecare zi. Ca așa, ca să nu mai stați. Nu mai începe. Contest start. Gata. For Lubis to stop only 30. Oh. Ce skin frumoasă ăștia, în afară de ăsta. Uite-l pe ăla. Mamă, ce skin are ăla. O să un skin Alexi, cred că. Să ne logăm. Ha. Da. Uite, vii pe mine repede. Am dat mai menu. E venit când intrăm. Am intrat în meci. Trebuie să stau. Poți să ne repede. Mă interesează, este YouTuber. Este YouTuber, da, știți că filmez. Și ăștia mă întreabă dacă sunt YouTuber, adică vreau să vorbesc. Yes. Nu știu. Este YouTuber asta, ăștia mă întreabă. No, are you pro?
M-a omorât. Eram concentrat, nu vorbeam. Nu vreau să vorbesc, eram concentrat. Da, trebuie să vorbim pe aici. Gata, am intrat. Asta e frecea în youtuber. Eu... Da, am spus și eu filmez. Da, chiar eu filmez. Timp. Eu. Să zicem că poate nu. Noi. Are luat măcar. Merge și noi peste așa. Este apă, uleu. Hai s-a blocat până apă. Cine mi-a dat fumul moare? Bă, așa pot să joc bine. Nu știam cum zic. Stăm aici. Pantaloni. Până pantaloni. M-am blocat. Da, nu joc bine. Da, nu mai pe mine, chiar pe mine. Da, nici nu pot să merg. Băi, a fost, sper că v-a plăcut și ne vedem data viitoare.